Salut! Eu sunt Victor și astăzi o să vă arăt cum să faceți chipsuri. Aveți nevoie de sare, făină, cartofi feliați. O să vă arăt imediat cum să-i feliați. Tăiem marginile cartofilor. Așa. Le dăm deoparte. Cum? Cu partea aceasta de la răzătoare o să facem așa. Ajung felisuțuri. Bun. Și aceste felii cartofi. Acum o să luăm făina și o punem peste cartofi. Punem și sare. Iar acum o să amestecăm. Cei care deja s-au făcut cu făina și sarea, scot deoparte pe o farfurie. Toți sunt gata. Mai voi lua și îi voi pune. Da? Pun cartofii. Aveți grijă cum umblați cu uleiul, preferabil să fie un adult pe lângă voi. Acum, după ce am terminat de pus chipsurile, o să le lăsăm să se prăjească până o să fie rumenite. Pornesc. Cartofii sunt gata. Dau focul la încet și o să-i scot. Las uleiul să se scurgă un pic. Opresc focul. Mie îmi place să-i servesc cu sare. De obicei mai pun pe ei după ce am scos din tigaie. Sau acum cât îs fierbinți, chiar să rad cașcaval. Sunt foarte buni. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați like, share și să vă abonați. La revedere!